încercăm acum. Nu vă promit, dar chiar sper să pot să fac alea 5 win-uri. Doar că eram pe Battle Royale și știți că toată lumea cu un Battle Royale o să jucăm solo, de fapt. Că durează mai mult. Da, puțin că poate... O, dă mai încet. Așa. Poate muzică. Îmi place mie să ascult cu muzică, dar poate șterg episodul. Și de-aia. Da. Așteptăm încă. Așteptăm. Bun. Sunt puțin răgușit, dar să nu contează, totuși fac videoclipuri. Cap. Uite că mă bag pe aici, că să... Ce chiar crezi că mă frăiește și pe... Da, mă, că nu l-am văzut. Da, mă. Nu știu cum Doamne mă omoră, dar... Ok, lasă. Și cum Doamne a câștigat un meci? Înțeleg așa. Sau... Uite, o să iau și așa. Că îmi place mie să fac sniperi. A, da. Mă, ce skin-uri faine. Rău. Știu deja unde e. Acolo mi-am luat ăsta. Da. Bă, dar ce... Da. Mă, da, Ionez. Mă. De ce are ăsta? Cum joacă? E că l-am murit, bravo. Nu știu primul meci cum l-au câștigat, pentru că eu nu eram acolo. What the fuck? Adică, nu. MPS, bine. Hai. Cum, Doamne? Bă, așa de pro joc, nu? Bă, Doamne ferește, mă. Așa de pro joc eu. Și cum să mă bat un slabul? Tu. Uite acolo. Frumos. Ați văzut. Nu am chef de sniper real. Știu că mapa asta e de sniper. Dar nu-mi place. Mai ales aici să folosesc sniper. Gata. Îmi iau mare bătaie. Glumesc, nu-mi iau bătaie. Nici. Bă, da, zici care hack-uri? Să mă
Să fiu eu de are hack-uri, doamne. Hai, dar nu puteau să vezi. E fiat, mă. Uite-l ăsta, mă. Un mare slab. Care nu-l luat niciun nivel. Apropo, primiți podina aia gratis. Cine nu-l luat-o. Aveți, ok. Stai puțin să mă uit la PES. Asta, ok. Stai puțin. Da, la orice din astea e bună. Asta e un skin, da. Eu pot să am skin-ul. Da, mă. Du-te de aici. Da, hai să... Hai să dăm pe duo. Poate am și eu câteva... Dacă pic cu un mare tântelău care... Dacă pic cu un mare tântelău care nu știe să joace și eu ea doi, o să sper mi-am dus. Dacă pic cu cineva bun. Bun. Suntem experți. Hai că nici eu nu zic. Joc așa. Am mă miră, mai ales pe sniper. Puh. Pe AVP mai mult. Să nu uitați să lăsați în comentarii dacă vrei să mai ne jucăm alte jocuri. Că eu chiar vă rog. No. Are ceva schimbă. Da, mă, dau să-l... Bă, altceva, ceva și eu. Ceva apare și eu. Uite, nu-i de la picioare să mă... Oh, perfect. Ai bătut pe ăla, da. Nu înseamnă că pe toți poți să-i bați. Da, fix. Prost. Să-l făt. Te arunc asta. Hai mă, că și ăla acolo. Pot să zic că nu vei. Bă, nu-i dau like. Nu-i dau like. Dacă mai ca mine. Bă, dacă-i dă kill. Nu-i dă. Da. Că am crezut și. Am zis că dădeam like. Dădeam like dacă... Să vede să dau report mai des. Bă, prietenilor, știu? Am zis că mie îmi place pe mapa asta să am snipere, dar hai să vă arăt. Că poate... Să sperăm că nu mi-a bătaie, dar nu contează. Asta ați înțeles? Ai, de ăștia joacă murdar pe mapa asta. Ai, de ăștia joacă cu pumnii, mă, iesă. Dar nu pot să joc așa, că se joacă cu pumnii. Aș vrea să vă arăt cum pot să joc și eu cu sniperul, dar ăștia joacă murdar pe Și unde... O ieși domnul ăsta. Nu? Domnișorul. Iubitul meu, mă. Țelule, vezi că te văd. Te văd așa acolo. Da, tu ce? Da. Nu o să câștig eu nici de... Aia am zis, mă, că intru pe un slab care... Sau
un, așa și așa și ies sau iese cineva și eu rămân cea doi bun. Nu ce să fac. Bă, MX5, da, să știi că nu mai abandona meciurile, că nu-i bine. Că mă, nu puțin, dar doi n-am. Nu doi n-am cum. Da, mare prostie. Adică nimic, n-ați auzit. What the fuck? What the fuck? Da bine, da bine, vă las, știu că nu pot să fac alea 5 win-uri. Că nu știu ce am. Eu am fost David și vă spun papa.